Pe căile sonorului intră așadar în mintea și în viața noastră foarte multe informații. Intră desigur frumosul, dar intră masiv și urât. Intră frumosul ca expresie a armoniilor naturale, reamintindu-ne constant integrarea noastră în vastul univers în care spațial reprezentăm un minuscul punct rătăcit pe undeva din periferiile uneia din milioane de galaxii, dar în care spiritual avem imense puteri pe care nu totdeauna le utilizăm cu folos. Din nefericire, soarta ne-a interzis marea bucurie de a putea învăța pe cei mai tineri pe lume. Indubitabil, o mare pierdere personală, însă în oricare rău nu arară acum și cât un lucru bun. Astfel, aș putea spune că bucuria pe care astăzi am suferit-o ar trebui, de fapt, atribuită trecutelor mele tristeți și neîmpliniri. Pentru care motiv doresc să vă mulțumesc din nou, vouă, distinșilor bărbați și femei, care ați ținut să luați cu atare cu